A fost ședință ordinară la primărie. Ce proiecte de hotărâre s-au dezbătut, vedeți în materialul ce urmează. Pe masa de lucru a consilierilor locali s-au aflat 11 proiecte de hotărâre. Bugetul local al orașului Buhuș a fost rectificat și s-au adus în discuție motivele pentru care s-a luat această decizie. Este vorba de o suplimentare a bugetului cu sume care vizează, în primul rând, plata pugului, refacerea pugului și, în al doilea rând, am înțeles că este vorba de o intervenție, un ajutor material pentru o domnișoară hambaristă care s-a accidentat grav și pentru operație are nevoie de o sumă mare de bani și Consiliul este rugat să suplimenteze cu 2000 de lei acest caz mai special. Miercuri, cine a fost la meci, o jucătoare de-a noastră, a scăpat pe contraatac, n-a fost lovită, a căzut foarte rău și-a rupt ligamentele încrucișate de la genunchi și are și spărtură de menisc. Noi i-am făcut un RMN, a fost trimisă la Bacău, a avut norocul că a venit domnul doctor Dan Lăptoiu, medic specialist de la București și a citit acest RMN, a programat-o imediat pentru operație, pentru data de astăzi, a fost programată la București, la Spitalul Municipal, unde domnul doctor Lăptoiu profesează și în acest caz am solicitat și vă solicităm dumneavoastră să o ajutăm. Este o fată foarte bună, deci și ca handbalistă este premiată la Colegiul Ferdinand, dar are o situație materială foarte grea și am zis că e păcat pentru o tânără la 18 ani, care probabil nu va mai juca handbal niciodată, și măcar cu atât să o ajutăm noi. Suma solicitată a fost mai mare, dar ținând cont că este elevă, noi ne-am interesat, operația este suportată datorită. Este gratuită, practic, operația, dar sunt și alte cheltuieli. Suma încasată cu ocazia închirierii terenurilor la zilele Buhușului. Da. Aceasta a fost la Bâlci, da. Aceasta a fost în jur de 20.000 de lei, am înțeles? Deci 200 de milioane vechi. Așa am înțeles de la dumneavoastră ei. Era o curiozitate a locuitorilor. Ea trebuia adusă la cunoștința lor. În rest, dumneavoastră ați văzut modificat formatul în care s-au prezentat de această dată datele ce privesc închiderea exercițiului financiar, în sensul că sunt prezentate pe categorii de cheltuieli în câteva fraze. Salarii, bunuri, servicii, aici o să vedeți cât s-au plătit, 25% cheltuieli cu bunuri și servicii, colectarea gunoiului și așa mai departe. Avem o sumă plătită la dezăpezit, 326.000 lei, probabil că este o restanță, eu așa trebuie să înțeleg. Da? Cimitirul central a fost adus în atenția edililor. Consilierul local PSD, Vasile Găucan, a propus ca din sumele colectate de la cetățeni să se facă modernizări. Eu vin din nou cu propunerea în fața Consiliului Local ca din taxele care se încasează la cimitir să putem cât de cât să îmbunătățim starea de lucruri din acea împrejmuire. Trebuie să amenajăm aleile principale, să extindem iluminatul în partea spre vest a cimitirului și gardul din spate trebuie urgent refăcut, măcar pentru la anul, să putem prinde aceste fonduri, pentru că lumea comentează, spune, dom'le, din taxele care noi le plătim pentru întreținerea cimitirului, trebuie să vadă ceva îmbunătățire. S-au mai făcut lucrări acolo și cu defrișatul spațiilor verzi, s-au mai reparat câteva, știu, alei pe acolo, dar trebuie să prevedem pentru cel puțin la anul, ca în primăvară să putem demara aceste lucrări. Un alt proiect de hotărâre care s-a aflat pe lista ordinii de zi a fost legat de aprobarea regulamentului privind realizarea, repartizarea, închirierea, exploatarea și administrarea locuințelor sociale și a locuințelor din fond locativ de stat din orașul Buhuș. Toate apartamentele care aparțin spațiului locativ Consiliului Local, respectiv primării, sunt convins că există evidența primarului în cadrul primăriei. Sunt apartamente care nu au fost reabilitate termic, nici măcar să aducem la culoare vopsirii a pereților, să dăm o notă
rămân condițiile astea în urmă la aceste apartamente și dă o notă destul de neplăcută. Eu zic că nu-i mare lucru să le inventariem pe toate cele, la blocurile care au terminat și au rămas un singur apartament. Vă dați seama, eu circul permanent în oraș și dă o notă destul de neplăcută. Mai mult ca atâta, suntem și obligați, conform legii, exteriorul a clădirii care aparține Consiliul Local Primării, noi suntem obligați exteriorul să-l întreținem noi. Pe locatar îl interesează condițiile din interiorul apartamentului, zugrăvit, căldură, apa, aia sunt problemele lor. Acoperișul, pereții sunt ale noastre, deci trebuie să ne ocupăm de problema asta. Eu zic, nu-i mare lucru să vedem exact câte apartamente sunt și în primăvară sau chiar în toamnă, cât mai ține vremea, să demărăm măcar să le văruim la culori. Tot în cadrul ședinței ordinare a fost votat în unanimitate și proiectul de hotărâre privind construirea comisiei în vederea vânzării locuințelor construite prin ANL din orașul Buhuș, strada Ion Vodăcel Cumplit, numărul 9.